noi Nimo, scena la bala în engleză. Ce primul care prinde și pierde viața. M6 Ia-mă pistolul, băi, băi. M6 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 Ești pe stradă M6, mafia recrutează. Vrei marfă M6, mafia te încarcă. Despre ce pistole cât tu mângă capa le descarcă. Cui-nu-i convine ce când să fac un pas în față. Turbo Orange, are gust, se simte portocala. Fumăm ranț, Obama, Arne, Bila de Osama, Videm, Sofia, Vergara și Amporecti, Noian. Calitate top Olanda, se simte ciocolata. Boss, e morto al 100%. Sună italiano, e gata treaba si certo. Sună și spaniolul, el pachete perfecto. Ok, mucho gracias Pedro. Videm ce se cere, ok, fierbe. Cât ai pe lună capa dau câte un Marcelo. Chiar sunt viole, chiar am o minte criminală. Fac un om să dispară, un dușman să moară. One man army, elimin o echipă întreagă. Real Bandolero trage fără să clipească. Nu intră prin port, asta intră prin vamă. Vine livrarea heroină turcească. Nu intrăm în party, intră peste ei în casă. E groasă, îți vreau mor, dau banii pe o carcasă. M-am sucit.